Salut și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Un nou episod din Geometry Dash. Let's see again this game. Data trecută mi se pare că eram la Bacon Truck. Da. Am trecut primul nivel. Prima dată este foarte easy. Prima dată. Hop. So easy, man. Hop. Știi de ce nu vorbesc eu așa des în aceste videouri? Pentru că nu am ce vorbi. Cum ar fi, mai zic un hop, știi? Ca să nu vă plictisesc. Vai, Momo! Da, îmi scârți mie telefonul. Primesc tot felul de notificări. Și sper să nu apară o reclamă chiar acum. Pentru că o să fac ca toți sfânții. Uite, cum ar fi acum, nu mai am ce vorbi, dacă nu ziceam asta de vorbitul și nu începeam subiectul. Da, nu. Nope. Nu vorbeam. Are you kidding me? Are you kidding me? Oh my god! Iar primesc notificări. Scuzați-mă un minut. Cred că o să pun pauză și eu să mă întorc acolo, că eu așa nu mai pot eu să trec. Scuzați-mă un minut. Și am revenit. Că am avut câteva failuri. Sau nu, unul. Nu prea mi-aduc aminte. Știu, asta e foarte ciudat. Nu mă întrebați de ce nu mi-aduc aminte, pentru că chiar nu mă interesează să țin lucruri foarte amănunțite și nașpa. Pentru că mă face să fiu un... Adică nu-mi place. Bă, mi se pare mie sau am făcut-o pe asta data trecută? Are you kidding me? Wait. You piece of shit. They-are hot. Jocul ăsta. Doamne! M-am enervat atât de tare. Mamă! Cred că nu știți cât de nervos sunt acum. Piece of shit. Jocule. Deci cum? Sper să nu vă supărați că încep de aici, dar mă enervează. Doamne Iisuse! De ce ați creat jocul ăsta? Posibil! Bine. Dacă nu mai vorbesc. Piece of shit. Son of a bitch.
shit, piece of shit. Cam atât cu episodul ăsta de azi din Fuck you, Luke. Uite și tu ce faci. Da, am înjurat în videourile mele. Atât de tare m-a enervat. Și în video anterior cu achiziții pentru PlayStation 3 eram atât de fericit că aveam de asta știu. Da? Și acum m-am umplut de nervi. Nu știu dacă asta era mapa care trebuia să o fac, dar you piece of shit. Jocule, nu știu dacă o să mai avem serie, o să mai facem episoade din acest joc. Dar voi îmi ziceți în comentarii, adică tu îmi zici că ceilalți nu dau, că acum îmi vine să vă înjur și pe voi. Nici like nu dați, lasă că dă elanții care dă mie și ceva de abonați. Nu, că abonații lui Maxim Finite dă like. Nu, lasă că dă ăla, lasă că dă ăla, uf! Te bat, vă bat pe toți în afară de celălalt. Piece of shit, jocule, și voi, că nu dați like și comentariu, cred că o să închid canalul ăsta. Dacă nu prin 3 like-uri, dus e canalul. Nu vă mai uitați la niciun nimic. Gata. Pa, pa! Adică nici nu mai vă zic pa, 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 pa.